domnișoarelor, domnilor, o nouă întâlnire cu colecția Raftul Denisei a editurii Humanitas Fiction. De această dată, doi mari scriitori, unul al secolului 20, celălalt al secolului 20 și al secolului 21. Este vorba despre Nikos Kazantzakis și despre G.M. Cuție. Nikos Kazantzakis, cu primului mare roman dinainte de Zorba Grecu, romanul Grădina de Piatră, pe care l-a scris direct în limba franceză, Le Jardin de Rocher. Este singurul lui roman scris în limba franceză după o călătorie fantastică pe care a făcut-o la începutul anilor 1930 în Extremul Orient, în Japonia și în China. Traducerea acestui roman este semnată de Alexandra Medrea Danciu. Celălalt volum pe care îl lansăm astăzi este un volum omnibus și conține romanele autobiografice ale lui G.M. Cuție, laureat al Premiului Nobel pentru Literatură. Romane care au fost rescrise de autor, special pentru acest volum omnibus. Este vorba despre romanele autobiografice Copilărie, Tinerețe și Amiaza Vieții, și care apar sub titlul Scene de viață provincială. Toate trei romanele sunt traduse în limba română de Irina Horea. Permiteți-mi să începem cu Nikos Kazantzakis, un scriitor foarte îndrăgit în România. I-am publicat deja 8 titluri la Humanitas Fiction și 3 volume de călătorii la editura Humanitas. Invitata mea pentru Grădina de Piatră, pentru Nikos Kazantzakis, este criticul literar și scriitoarea Ioana Bot.